Timpurile vechi era numită pustia cea mai dintr-o adânc, un fel de tebaida Atosului, exact cum era tebaida Egiptului. Mm-hmm. Unii străiau numai puznici, din cauza că aici, vedeți, trei părți munte și doar o deschidere spre mare. Înainte nu exista drumuri, nu exista, era foarte greu accesibil doar de la mare, pe o cărare de urca la deal. Și de asta e și denumirea de schitul lacul. Lacul vine din grecește, înseamnă groapă sau vale. Schitul din groapă, din vale. Și era aici, vedeți, în zona noastră nu există alte locuințe, doar schitul nostru. Până la Sfântul Pavel ai 4 ore de mers pe jos. Dacă te duci până la Provata, mai mergi vreo 2 ore pe jos. Spre Caracalul iară vreo 3 ore. Deci aici e o zonă mai umidă. Și de obicei o evita tu toți. Până au venit românii, că românii au căutat două lucruri. Ci măi, dacă avem apă și liniște, ne descurcăm. Pe malul pârâului au pus tot nuci și aluni. Și atunci cu lucrurile astea două puteau trăi. Un pic de grădină, apă, era și s-au apucat de treabă. Și atunci vedem ce a ieșit aici. Mai ales, uitați, când am venit eu, tot schitul ăsta, pentru că trecuse perioada comunistă, o ruină, nu-i mai era nimic în picioare. Și ne-am adunat noi acum vreo 29 de ani, primii câțiva aici care am luat-o de la zero. Și încolo te uiți să vede Samutrache și uneori până spre Alexandropolis, spre Turci, în partea ailantă, cum se zice. Aici spre Cavala se vede uneori când e senin, așa, iarna special, că nu e atât că vara de la soare se ridică așa, se evaporă de la mare și nu se vede. Dar iarna uneori vezi până și clădirile în partea cealaltă. Noi suntem 60 de călugări numai care suntem aici viețuitori. Păi și toți sunt bucuroși, sunt ca și frațe, pentru că se formează o legătură duhovnicească în grădina Maicii Domnului. Și atunci devine și sunt ca și frați, toată lumea se salută, toți se bucură, toți așa, într-o bucurie continuă. Chilia, din partea cea mai de sus, vedeți, dacă vă uitați de aici de la noi, ca într-o tribună, exact, se văd toate cealante chilii, ultima chilie, cea mai de sus suntem. Atusul ăsta are 2000 de ani, el are de la facerea lumii, spunem, dar 2000 de ani de creștinism. Și niciodată nu a fost părăsit cu totul, abandonat. Mănăstirile astea care sunt făcute de la început, de cum a început cu Sfântul Împărat Constantin cel Mare, după aia Teodosie cel Mare și pe rând, deci toți împărați au construit. El a avut o continuitate, deci permanentă, războaie, imperii, s-au ridicat și au căzut. Ei, Atusul s-a păstrat, s-a văzut că cineva l-a ținut în brațe. Greutesc, doar au fost sub turci și Atusul, la fel cum au fost greci, au fost și Atusul. Știau și ei, era frică. Și uitați la mănăstire la Iviru, unde icoana Maicii Domnului Portărița. Na, turcii jefuise ce-au putut prin Atus valori. Dar de lucrurile sfintele era frică. Și veneau de multe ori, erau doar câțiva părinți rămas la Iviru. Și dați-o din coace, aur, dați-o ce aveți. Erau săraci, nu mai aveau nimic, nici ei. Și au spus, poftim, luați-o doar de la Maica Domnului, că acolo era mult, e cruci, aur, argint, toate. Și să-i tau turcici, că nu acolo ni frică să ne apropiem. Cât erau ei de păgâni, le era frică să apropie de icoana Maicii Domnului să ia vreun odor de acolo. Deci era inspirat, deci Maica Domnului nu era fioroasă în icoană, dar pentru ei le era frică. Atos. Ce se întâmplă? Ia gândiți-vă, să ne uităm noi, la noi ca români așa, să vie aici în Atos, că mulți întrebau, zice, mă, dar totuși, cum stați aici? S-au fost perioada grea, care m-am prins și eu la început, că nu era nimic. Trăiai numai ce era prin grădină. Făceai o oră de borș de ăsta cartof cu 3 urzici și mâncai 3 zile. Mai făceai una, scoteai săptămâna. Cam asta era. Deci era până urmă cu 28-29 de ani, când am venit eu. Și o perioadă de ani, până ușor, ușor, așa am reușit și noi cât de cât, după ce s-au deschis și granițele încoace, așa au început să mai vii oamenii, să fie oarecum legătura și atunci ne mai ajutam. Deci un pic altfel. Dar până atunci a fost o serie de ani care a fost destul de grea. Și ce se întâmplă? Să ne gândim, uitați, eu iau la mine, privesc-o, că mulți mă întreba, părinte, care e cea mare minune de când ai venit în Atos? Deci nu că nu au fost minuni, dar eu privesc altfel. Zic, gândiți-vă, când pun de multe ori situația în felul ăsta, Atos e unicat în lume, nu în Grecia, deci în lume. E un singur Atos. Și mai pe sus de toate e grădina Maicii Domnului. Ce înseamnă? Ca orice împărăteasă are împărăția, dar are o grădină lângă palatul ei. La fel și-o ales și Atosul. Și atunci alege din toată lumea asta din când în când un călugă și-l aduce aici. Și zic, eu pun, deci amărât și eu într-o mănăstire din țară cum eram, totuși m-a luat Maica Domnului de ciuf și m-a adus aici. Adică am mai vorbit eu undeva prin filmările la canalul nostru care l-avem așa, de traseul meu cum am ajuns în Atos. Deci prin greutăți, prin toate și m-au adus aici. Gândiți-vă, doar cu hainele de pe mine. Și în toți anii ăștia, în 28 de ani, cu ajutorul Maicii Domnului, am reușit să construiesc 2 chilii. Deci asta e intrarea Maicii Domnului în biserică și în urmă cu 20 ceva de ani, chilia Sfântului Artemii, mai jos.
Deci fără să am nimic, fără un leu, fără a doua haină, fără nimic. Și gândiți, mă vedeți intrarea în biserică, aici poate o să puneți fotografii. Sigur să vadă da. Oamenii. Deci câte lucrări au fost aici, deci de la zero totul. Și nu numai atâta, după 28 de ani, Maica Domnului, în afară că mi-a dat tot ce a trebuit, mă îngăduie aici, în grădina ei. Și-au făcut o grămadă de minuni, cum să spun, cu mine în timp. Ei, lucrul ăsta, ce minuni vreau mai mare? Dacă vezi la unul că îi crește o mână sau un picior la loc. Da, dintotdeauna au fost. Dar lucrul ăsta, și spuneam la mulți, voi știți ce înseamnă să stai într-o mănăstire? Că am discutat cu părinți în Atos, că dacă toți fac o paranteză, de exemplu și la Dionisiu, discutam cu un părinte mai bătrân. Și zic, părinte, câți ani ai aici? Păi ziceam 40 de ani. Și am deschis discuția, nu știu, despre o mănăstire. Zice, nu știu. Zice, eu de 40 de ani am venit aici în mănăstire și n-am ieșit din mănăstire niciodată. Gândiți-vă, 40 de ani, el nu a văzut Atosul, doar mănăstirea lui și doar în grădină ne-am avut ascultare sau așa, atâta. Deci cine i-a dat puterea asta la părintele la 40 de ani să nu iasă din jurul mănăstirii? Da, se poate. Deci cei care sunt afara ortodoxiei spun că nu se poate, că ei privesc prin altă prismă. Dar noi înțelegem, e harul lui Dumnezeu, iar cei care vin în mănăstiri e o chemare de la Dumnezeu. Și atunci, deci când e harul lui Dumnezeu, devin ușoare. Hai să luăm, erau înainte părinți care se închidea într-o peșteră, se închidea univa. Deci avem atâtea exemple. Și el timp de 20 de ani nu ieșea dintr-o cameră. Gândiți-vă, numai rugăciune. Da. Cine îl ținea pe el acolo? Toți, dar știți ce se întâmplă? E foarte greu, de exemplu, puznici care și-au făcut și ei câte o colibă. În peșteri, când mă întreba cineva, da, în peșteri nu prea mai poate să stea nimeni. Nu mai avem rezistența aceea cum era înainte ca oameni. Și aici în Atos e foarte multă umezeală. Când spunem, îți scurge apa pe pereți, așa, și mai ales vara stai. Dar timpul iernie, deci nu rezist mulți. Dacă au venit puznici din Egipt, a fost o perioadă când vineau saracini în Egipt. Și au venit de acolo, nu știu, 20-50 de puznici, au venit în Atos. Și univa la Sfânta Ana, zice, o zonă se cheamă La Scauni. Au văzut ei că e zonă retrasă, frumoasă, și ne stabilim aici. Și au încercat să ție aceeași nevoință ca în Egipt. Și părinții de aici le-au spus, nu o să puteți, pentru că Atos are altă climă și nu rezistați. Ei zice, nu, noi asta o ținem. În 5 ani, zice, au murit toți în timp. Deci ușor, în fiecare an, tot cedau și mureau. Adică nu rezistau, ei încercau să mănânce doar la apusul soarelui, să doarmă nu știu cum, numai pe niște deasă cea la scaune, dormeau pe niște scaunele. Toate o nevoință care le-a cedat trupul. Nu au rezistat aici. Este harul lui Dumnezeu, dar trebuie să avem și noi discernământul. De asta Sfinții Părinți au spus așa, cea mai mare virtute e dreapta socoteală, discernământul. Nu de-a dreapta, nu de-a stânga, că zice și în dreapta ai prăpaste și în stânga ai prăpaste. Și atunci drumul de mijloc, calea de mijloc. Asta a fost recomandată de Sfinții Părinți cel mai mult și în Atos la fel. Cei care au scos-o la capă, cum zice, până la capă și s-au simțit și așa, au fost cei care au ținut calea de mijloc. Sub ascultare, cu smerenie, cu dragoste. Chiar, uite, chiar oamenii îmi spunea, zice, mă, nu știu ce se întâmplă. În momentul în care urcăm pe corabii la Uranopole, zice, parcă se schimbă aerul. Deodată toți devenim prieteni. Cu oameni care nu te cunoști, te salut, se îmbrățișează toți, unul dintr-un capăt de lume, unul de altul. Toți deodată, zice, ceva intervine o schimbare. Ajung în Atos, la fel, totul bine, ies înapoi, zice, după ce ajungem la Uranopol, iar parcă încep problemele, numai omul revine la starea lui dinainte. Asta se întâmplă, deci, în exterior. E Duhul Lumii. Deci nu putem fără să-L trăim pe Hristos. Deci, ca să facem lucrul ăsta, ca în orice lucru, vedem un sport, da? Nu poți să urci deodată să ajungi nu știu pe ce loc. Treci prin toate treptele alea, zi de zi, adică o steneală, jupit, la mâini, la picioare, indiferent ce sport faci, transpiri, mai cedează organismul, iar îți revii, iar cu tare, până în nădejdea, privind spre o țintă, că vreau și eu să ajung acolo. La fel și la noi, e un antrenament continuu. Ce se întâmplă? În familie, da? Începe așa, măi, de azi înainte nu o să mai țip niciodată la nevastă. Orice ar zice, tac, eu le-am spus la mulți apă în gură. Vezi că nu poți să ai cana ei apă în gură și o ții cât de mult poți. Și atunci ești obligat să taci. Deci să încerci tot timpul, prima dată să-ți rezolvi în familie. Față de copii, iară, cu răbdare, cu blândețe, chiar de te enervezi, taci. Taci, zici, cât de mult poți, pentru că tăcerea liniștește pe cealaltă, nu mai adaugi benzină pe foc. Și atunci, dacă reușești în familia ta un pic să aduci o leacă de pace, mai o rugăciune în comun, mai un exemplu bun prin ceea ce faci, deja ai pus o temelie. După aia, dacă duhul tău de acasă e liniștit și pașnic,
când te-ai dus la servici, te duci cu duhul ăsta. Dacă te duci cu duhul, te ceartă, că ai avut ceartă acasă, transmiți mai departe. De la servici, ce-i las tu dacă transmiți acolo, când se duc acasă, duc și ei duhul mai departe. Și exact, pietricica în lac, valurile alea care transmit rău sau transmit pacea și bucuria cu ceea ce pleci de acasă. Dar ca să faci lucrul ăsta acasă, trebuie să fii în legătură cu Dumnezeu. Că Dumnezeu ce este? Este pace, este dragoste, este bunătate, este milă. Păi de aici pornește totul. Deci un om nu poate să aibă pace în exterior dacă nu are pace în interior. Deci e clar, orice chiar încerca el zâmbească, să facă, nu-i nimic. Avem noi vorbă, zâmbetul ăla englezesc, cum s-ar zice, știi? Oficial. Adică e rece, e oficial, deci n-are nicio treabă. Și starea din interior, poate să fie omul cât de amărât, să-l doare toate, dar care stare bună în interior, ăla găsește timp să-și zâmbească, să-și îmbrățișeze, deci totdeauna depășește. Vedem la cuviosul Paisia Ghioritu. Avea cancer, totul era distus în interior, era la surotiș și vinea lumea. Și permanent vindeca oameni, le punea mâna pe cap și se vindecau. Și mulți se întreba, părinte, dar matalii suferi. Zice, de ce nu ceri la Dumnezeu să te vindeci și pe tine? Zice, altfel ascultă Dumnezeu pe un om care suferă și nu se roagă pentru el, se roagă pentru cealaltă. Poate care suferă mai puțin cealaltă. Dar văzând Dumnezeu, că așa a făcut și Dumnezeu, răstignit pe cruce, zice, a fost cu mâinile așa ca și cum îmbrățișa toată lumea și el în durierile alea spunea, Doamne, iartă-i că nu știu ce fac. Deci se ruga pentru noi cei care răstigneam. Ei, făcând și noi felul ăsta, rupând o leacă din egoismul nostru, din mândria noastră, din toate astea ale noastre, reușim să facem ceva în jurul nostru. În primul rând cu noi înșine, să dobândim un pic de pace și după aia vrând nevrând. Zice, un om care are pace, pe unii trece el, împrăște pace în jur. Ia un om care se dă cu parfum. Pe unii trece, peste tot miroasa parfum. Ei, la fel starea interioară, se transmite, vezi, duci la câte un bătrân, nu numai în mănăstire, chiar în lume, întâlnești așa, ei, radiază. Contactul cu el, schimbul două vorbi, parcă cel puțin un 5-10 minute, o oră sau poate o zi, te simți că plutești. S-o transmis din harul lui. Sunt atâția bătrâni care de o viață în mănăstire, îi vezi meriți, cu metania în mână, în rugăciune, când te duci la ei, binecuvântare, îți zâmbesc frumos, adică ceva să transmiți, nu-ți nevoie să spui multe, doar că ți-o zâmbiți și spune un Doamne ajută, te umplu de har. Știți ce se întâmplă aici? Că mulți privesc că, exact cum se duc la mama Omida sau nu știu cine, sub forma asta nu. Deci harul Dumnezeu, știți cum lucrează, că mulți ziceam azi la părintele ăla, sigur, mi-au spus cu tare înseamnă că știi dinainte, mi-au citit gândurile sau cu tare, nu e asta. Ăștia au fost cazuri rare, cum era cu viosul Porfirii, care a fost capsocalivitul și alții. Nu. Dar Dumnezeu văzând problema ta, și tu poate te duci cu credință. Ei, îi pune în minte la părintele ceala să spui exact ceva sau o istorioară sau ceea ce se potrivește exact cu viața ta. Știți de câte ori am trecut eu lucrul ăsta și mă zicea, părinte, dar Livies, n-am nicio treabă, eu nici măcar nu știam ce cu tine pe aici. Dar aveam cazuri, povesteam la alții nu știu ce lucruri și unul stătea mai pe margine și îl vedeam la un moment dat că vinea săracul transpira și părinte, dar zice, de unde ai știut toate problemele mele? Că ai spus problemele mele, sau, dar n-aveam nicio treabă, era harul lui Dumnezeu, pentru, poate pentru osteneala lui că a venit în Sfântul Munte, făceam felul ăsta ca el să îndrepte, să schimbe viața. Și atunci Dumnezeu lucrează. Deci nu gata că toți acum stai de vorbă, dacă, cum zice, te-o lovit, punct lovit, punct ochit, gata, înseamnă că o știu. Nu, Dumnezeu a lucrat prin el. Și atunci, pentru că a venit timpul, să te îndrepți.